Hai, spune că Cu Deci, țiganul. cu țiganul, da. Da. E, stai cum spune, o glumă cu un țigan, înțelegi? Cu un țigan și piranda lui. Într-o duminică s-a gândit ea toată viața, aveau cai înainte de ăștia, căruță și cai, dar nu era cum căruță în ziua de azi, dar faeton era. Dacă știți, faetoane să este. Ea din urmă, piranda, el dinainte, cu cai frumos, simpatici. Și s-a pornit la plimbare. La plimbare și tot drumul. S-a îmbrăcat frumos, el, ea, caii arăjați, cum făceau înainte romii. E, când s-a pornit, mergând pe drum, tot zâmbeau. Tot drumul a spus. Di frumosul, lui frumosul, el era frumosul, și frumoasa mea din urmă, ce frumos mai suntem. E? Tot drumul, di frumosul, lui frumosul, și frumoasa mea din urmă, ce frumos mai suntem, mă. Se zâmbeau, mergeau frumos. Când, într-un moment, o nimerit pe teritoria boierului. E, boierul să le fac. Și-o gata țigane, te împușc și gata, ai trecut teritoria mea. Măi, boier mare, băi, nu mă uși de te rog, măi, că am copii acasă, am vreo 10 copii acasă. Fă ce vrei, pedepsește-mă cum vrei, pedeapsa, dar pe mine nu mă împușca. Ai s-o gândit boierul cât s-o gândit și eu spus, băi, treci niște proceduri înseamnă că eu pe tine îți fac procesul sexual. Pe urmă, pe femeia ta, toate slujile mele. Iar pe caii tăi, caii mei. Înțelegi? E, după ce a trecut procedura asta, se întorceau înapoi țiganul cu femeia. Caii ceia, dacă înainte spuneau, di frumosul și frumoasa mea din urmă, înapoi zicea așa, di frecații lui frecatul, eu făcut procedura, de-am înțeles dumneavoastră, di frecații lui frecatul și frecata mea din urmă, ce frecați mai suntem, măi? Înțelegi? Ce-o pățit țiganul? O întâmplare în armată. Sunt oameni care gâgâiți de ăștia, care până spun cuvântul, nu mai înțeles ce vorbesc ei. Dar dacă cântă, ea spun clar cuvântul, când cântă. Dar dacă așa simplu, nu înțeles ce vorbesc ei. Și greu spun. Ei și într-o zi un soldat, un gâgâit de ăsta, o nimerit în armată. La parasut încă, la parasutist. Când o dat să sară din avion, sărituri aveau. Trebuie să numere până la 9 să deschidă parasuta. Curaua aceea de parasută care e inelul, care trebuie să deschidă parasuta. Ei, toți o coborât jos, până la urmă, hai să-l căutăm cum nu-l găsau pe dânsul. Toți erau sănătoși, mai el nu era. Trecând pe lângă un stoc de fân, nu mai s-au auzit soldații. El a număra 6. El a trecut la 9 să numere, înțeles? El așa s-a adus ăsta. Da. Și tot o întâmplare de asta, tot gâgâi de asta. Stătea la Tumboci acolo, la Nevale. Și trebuie să uite, cine intră în cazarmă, cine nu intră, înțelegi? Și-a venit tavară, generalul a venit. Trebuie să dea ce s-a întâmplat, toate liniștit chestii. Raportul trebuie să facă. Și a început să spui la general. General spune, păi Luță, cântă, mai bine cântă. Și a început rar așa. Tovară general, cazarma gărit. Tovarăș general, soldații arme. Înțelegi? El când a început a cânta, despre repede, ca alte cazarmă. Dar el încep sor. Gâgâiți.
Și cu o glumă de asta, tot la parasutiști. Un biet soldat îi spune, trebuie să sară din avion. Dar capitanul îi spune, sai, că de altfel trebuie să dai ordinul la general tot astea. Să spui cum să sar toți. O sărități, tot normal. Dar el spune, tovarăș capitan, eu n-am sar azi. Și cum să am asta să nu sari tu din avion? La sărituri. Nu că eu că am visat la mama ne-a spus în zis, că dacă sar jos, eu mor. Măi, se gândește capitanul, măi, stai, măi, nu și gata. Și spune capitanul, măi, îți dau parasuta mea, numai sai, înțelegi? Ei bine, e parasuta capitanului, sare el, s-a deschis parasuta, frumos, înspre pământ mergea. Dacă se uită în sus, trece capitanul pe lângă dânsul, cu parasuta lui, înțelegi? Și să-mi bag eu aceea ceva în somnul lui mamica ta, înțelegi? O trecut ca o piatră pe lângă dânsul. S-a murit capitanul, eu spus, să nu sai. Ia ca asta.